Da. Hei, bună! Nici bine nu am luat salariu și am rămas fără niciun ban. Ce-ar fi dacă înainte să-i cheltui, ai reușit să pui câțiva la adăpost și să-i vezi crescând? Îți spun 5 secrete ale economisirii inteligente pe care oricine le poate aplica, indiferent de venituri. Să pui bani deoparte chiar în ziua salariului, așa te asiguri că economiile sunt o prioritate, nu un rest. Să începi cu sume mici, pe care nici nu le simți. Cu timpul vei putea crește progresiv suma depusă. Să faci economisirea lunară, ca un obicei sănătos, exact ca mersul la sală sau ieșitul cu prietenii. Să economisești chiar și atunci când ai rate sau alte cheltuieli, chiar și 50 de lei contează. Să ai un fond pus deoparte la care să apelezi atunci când ai nevoie. Astfel poți conta pe propriile economii, fără să mai apelezi la împrumuturi. Secretul nu este să ai mulți bani, ci să începi de azi. La EcoCred îți facem drumul mai simplu. Siguranță, dobânzi avantajoase și acces la bani atunci când ai nevoie. Înscrie-te online sau vino la noi și începe să economisești inteligent.